Comunitate cripto superbă din România, vă salut și înainte să vă dau acces la acest material care sper eu o să vă schimbe un pic ideea despre investiții, vreau să iau câteva minute pentru a vă mulțumi pentru faptul că ați rămas aici cu acest canal de YouTube, cu mine în acest an 2022 care a fost unul destul de dificil pentru cei care activează în investiții, dar mai ales pentru cei care activează în criptomonede. Am văzut împreună Terra Luna care s-a dus de la $100 spre 0. Am văzut împreună Celsius care din nou a intrat în faliment și desigur mai recent FTX, unul dintre cele mai mari exchange-uri de criptomonede din lume, a intrat în faliment și a lăsat o gaură destul de mare, undeva la 10 miliarde de dolari în acest spațiu de criptomonede. Am văzut Bitcoin care s-a dus de la 69.000 la 15.000 de dolari și din nou am văzut faptul că s-au întors toți cei care spuneau că Bitcoin este un Ponzi și se duce la 0. Aici ne aflăm în momentul de față și vin cu acest material pentru a vă ajuta. Sunt aici din 2016 în acest spațiu de criptomonede, activez din 2015 în acest spațiu financiar și cred eu că înțeleg poate un pic mai bine cu ce se mănâncă criptomonede, cu ce se mănâncă acțiune și cum ne putem poziționa în acest bear market. Și vin cu acest material pentru a vă ajuta, pentru a vă schimba ideea despre investiții, mai ales în criptomonede, dar și în general. Pe ce trebuie să vă axați, la ce trebuie să vă uitați, cum să dați gălăgia la o parte, toate astea le veți vedea în acest video. În acest video veți mai avea desigur acces și la un Excel. Acesta va fi postat pe Discord, îl aveți în descriere, acolo o să găsiți Excel-ul, este absolut gratuit, puteți intra, o să aveți un tab special în care o să găsiți acest Excel și vă încurajez să îl folosiți, deoarece este foarte, foarte bun. Eu îl folosesc undeva din 2018 și m-a ajutat foarte, foarte mult pe partea de investiții, să am o idee clară și să știu exact ce vreau de la aceste criptomonede și care este planul meu pentru investiții. Desigur, pe Patreon găsiți mult mai multe materiale ajutătoare, de aceea dacă vreți să faceți parte și din comunitatea de Patreon, o puteți face, aveți linkul în descriere și așa puteți susține și acest canal de YouTube. Și desigur, dacă vreți să susțineți acest canal de YouTube, apăsați cu putere butonul de like, așa puteți duce acest video cât mai sus în algoritm. Și un comentariu aș aprecia, v-a ajutat, nu v-a ajutat, orice feedback îl apreciez. În comentarii puteți să vă spuneți opinia, ok? Vreau să mai specific că acest video este deja accesibil pe Patreon din luna mai 2022. A mai fost o iterație cu 2 ani de zile tot pe Patreon a acestui video, dar am zis să fie un cadou de final de an sau de Crăciun sau de sărbători pentru toată comunitatea, mai ales că suntem în bear market și cred eu că o să apreciați foarte, foarte mult acest video. Bun, vreau să mulțumesc pentru 2022, pentru 2021, pentru tot parcursul ăsta. A fost o plăcere să îl facem împreună, da? Drumul când ești pe singur nu este unul plăcut, dar când ești cu cineva pe drumul ăla și ajungi la capăt, plăcerea este una mult mai mare. De aceea noi în această comunitate, în plin bear market, ne pregătim de bull market și acest video o să vă arate exact cum puteți face acest lucru. Vreau să mai specific că acest video nu este un sfat financiar. Tot ce găsiți aici treceți prin filtrul gândirii voastre. Așadar, vă urez un 2023 cu multe realizări, să rămânem aici împreună și desigur sunt eu de părere că vor veni vremuri mai bune și pentru criptomonede, dar și pentru investiții mergând în 2023, 2024 și 2025. Vizionare plăcută, ne auzim și stay tough. Salut, bine v-am regăsit într-un nou video educațional. Astăzi vorbim despre portofoliu, vorbim despre strategia de bear market, cum să ne poziționăm din punct de vedere profesionist în aceste piețe și care este strategia de acumulare. Vom vorbi despre buget, vom vorbi cât ar trebui să punem pe fiecare monedă bazat pe market cap și cum ar trebui să gândim în monede și nu în dolari pentru a ajunge la un target. Despre asta vom vorbi, destul de important. Dacă nu înțelegeți tot deodată, uitați-vă la acest video de mai multe ori, dar ce este foarte important, mai ales mergând în acest bear market. Ok, hai să vedem ce se întâmplă aici. Deci, așa arată Excel-ul. O să aveți și voi acces la acest Excel. Poate mulți dintre voi sunteți familiarizați cu el. L-am mai remodelat un pic și am mai adăugat ceva chestii pe el. Dar aici avem un tab care se numește buget și
în portofoliu. O să începem cu el aici. Vedem bugetul total, da? Asta ne arată, hai să dăm un zoom să vedem dacă se vede mai bine așa. Bam, deci aici avem bugetul total pe care ar trebui să-l fixați voi. Am pus eu aici dolari, voi puteți să vă jucați, puteți să puneți dolar, euro sau chiar lei aici, depinde de voi. Ați zice totul să țineți lucrurile în dolari, deoarece sunt mai simple. Deci că bugetul vostru total este de 10.000, dar poate să fie și 2.000, poate să fie și de 500, nu trebuie neapărat să fie un buget atât de mare pe cum îl vedeți aici, este doar un exemplu, ok? Și mai așa, e suma investită și suma rămasă de investit. Astea vor oscila toate de aici și bugetul total care va scădea odată ce investești în monede și imediat vă explic toată treaba asta de aici. Dar ce este important pentru acest buget total? Scrie aici cu roșu, aici trebuie să adaugi constant din alte surse sau din vânzări anterioare. Deci aici întotdeauna trebuie să adaugi constant, da? Vorbeam despre acel cash flow în care trebuie să vă mutați, mereu trebuie să adăugați pe buget, da? Întotdeauna trebuie să adăugați pe buget ca să aveți de unde să luați în momentul în care vedem aici, da, reguli de cumpărare, niciodată nu cumperi mai mult de 10% din buget, de preferat 5% din buget, cumperi doar când Bitcoin scade cu 10%, Ethereum scade cu 20%, Link scade cu 30%, etc. Astea sunt doar exemple. Nu cumperi mai mult de 1% din buget când prețul crește, nu cumperi mai mult de 2-3% din buget când prețul rămâne stabil. Reguli de vânzare, vedem imediat, niciodată nu vinzi tot ce ai în portofoliu, vinzi când prețul crește exponențial un anumit procentaj din portofoliu pentru a acoperi suma investită, tot se duce înapoi în bugetul inițial sau în Bitcoin, am zis eu aici. Da? Deci avem bugetul ăsta pe care îl vedem, avem suma investită care momentan este 0, dar să vă explic imediat cum oscilează, și suma rămasă de investit aici. Ce trebuie să înțelegeți din partea asta este că întotdeauna voi trebuie să puneți aici, deoarece asta o să scadă. Cât investiți mai mult, asta o să scadă. $8.000, $7.000 mai bugetul, $5.000 și tot așa. Trebuie să-l adaugi mereu acolo. Din alte surse, întotdeauna trebuie să duci banii acolo în partea aia de investiții. Nu toți, doar o parte ce îți permiți. Asta e clar, de aceea este un buget de investiții, da? Care nu trebuie să afecteze viața reală. Bun, hai să vedem cum ar arăta. Să zicem că vrei să investești în Bitcoin. Ce faci? Pui aici în ce am investit, da? BTC, îl pui manual. Suma investită o lași așa, monedele acumulate le lași așa, asta se vor adăuga automat și pe urmă te mai interesează asta. Data, astăzi suntem în 26/05/2022, moneda, din nou BTC, da? Deci în ce am investit BTC, asta le lași așa deoarece se vor popula singure și te duce aici, data asta, moneda BTC, suma, aici, cât ai investit în BTC și la asta mergem imediat pe celălalt tab, aici suma investită, ți se poate calcula de la distribuție. Odată ce ai ajuns la sumă, nu știi cât ai vrea să investești în BTC, nu? Dacă BTC, să zicem că este singura ta monedă de investit, și acum mergem pe tabul ăsta de aici ca să vă arăt cum merge și el, și tu ai avea de investi 10% din portofoliu, care în momentul de față ar fi undeva la $1.000, și o vedem aici, da? Încă o dată, hai să dăm un zoom. Dacă ne uităm pe celălalt tab, întotdeauna trebuie să schimbați și zona asta de aici, pe verde, întotdeauna. Dacă este 1.000, da, am zis 10%, din 10.000 care este bugetul tău total, 1.000, da? Te duci înapoi aici, fixezi 1.000, că atât ai în momentul de față pentru investiție și o să-ți arate cât ar trebui să pui pe BTC. Având în vedere că Bitcoin este singurul pe care l-ai selectat aici, poți să selectezi mai multe monede și imediat vă arăt aici. Da, ți arată că ar trebui să investești $1.000, deoarece ai o singură monedă de investit, nu? Asta e simplu. Dar, de exemplu, ai vrea să investești și în ETH. Ce faci mai departe? Cum împarți acei $1.000 între ETH și BTC? E bine, această parte o să-ți explice cum ar trebui să împarți după risc. Ok, bun, să zicem că căutăm aici ETH și a doua criptomonedă, o vedem destul de simplu, este a doua aici. Da, o selectăm, apăsați pe zona asta de aici, că am refăcut acest Excel și e mult mai ușor de folosit. Da, aveți aici o săgetuță, vă duceți pe aia să dăm un zoom ca să vadă toată lumea, ca să nu mai fie întrebări după. Ai săgetuța asta de aici de jos, bam, apași pe aia și ți se duce în jos, vezi partea asta ETH și aici. Bam, ai selectat-o și îți calculează direct market cap-ul, deoarece tu aici ai $1.000, investești după market cap, da? Cât de importantă este moneda ta și o să zică aici, da? Ai undeva la 4 zone, 1, 2, 3, 4, chiar 5 zone, ai 5 zone aici care ți se dau.
La o investiție un pic mai sigură ar trebui să investești $712.14 în Bitcoin din cei 1000 și 287.86 în ETH. Cam asta îți arată Excel-ul direct, îți calculează cât ar trebui să investești dacă vrei să ai o investiție un pic mai sigură, fără risc prea mare. Dacă totuși vrei un risc un pic mai mare, te uiți aici la a doua coloană, a treia coloană, a patra și a cincea și imediat vă zic cum ar trebui să vă uitați și la astea, că sunt destul de importante și dacă vrei un risc mai mare, poți să vezi aici 663 în Bitcoin, 336 în ETH, 646 în Bitcoin, 353 în ETH, 611 în Bitcoin, 388 în ETH, 500 și 400, asta este un risc destul un pic mai mare, deoarece împarți 50-50, cam asta îți face acest Excel. Cum poți să-l folosești? Bine, poți să te uiți la dominanța Bitcoin, da? Și așa poți să-l folosești. Dacă dominanța Bitcoin, de exemplu, este în urcare, cum este în momentul de față, ar trebui totuși să investești un pic mai sigur, deoarece ai putea să te duci spre un bear market. Adică dacă vezi dominanța că a fost undeva la 40%, să duci spre 45-46% și sparge un punct important pe graficul de dominanță, e destul de clar că ar trebui să fii prin zonele astea pe aici 3. N-ar trebui să te poziționezi aici, da? În zonele astea. Dacă totuși vezi dominanța Bitcoin care este în creștere masivă, adică dacă îți crește de la 46 undeva la 70%, deci are creștere destul de masivă, aproximez că ai putea vedea o scădere pe acea dominanță și ai putea să te fixezi în zonele astea de aici și să pui mai mult pe partea asta de ETH care are mai multă speculă sau pe celelalte altcoin-uri pe care imediat vă arăt cum ar arăta o altă împărțire cu mai multe altcoin-uri de aici. Da? Al momentan o lăsăm așa că este destul de simplu. Da? Deci, te uiți la dominanță. Dacă dominanța este super scăzută, da? super scăzută, de exemplu dominanța la 39-35% a scăzut de la 80%. Păi ar trebui să te gândești că acele altcoin-uri nu prea mai au mult de rulat, da? Nu prea mai au mult de rulat și ar trebui poate să te gândești mai mult pe partea asta. Că vezi totuși, la fel, dominanța că este în creștere, din nou ai putea să te gândești că ok, nu este un moment bun să te uiți la altcoin-uri. Dacă totuși dominanța este în creștere masivă și ajunge la undeva la 50-60%, da, atunci în momentul când vrei să investești, că nu investești mereu, ai doar momente din piață când e în scădere, ar trebui să te gândești ok, altcoin-urile astea poate sunt bătute prea mult de soartă și ar trebui să acumulăm mai mult pe ele de data asta, da? Totdeauna folosiți dominanța ca reper pentru a ști în ce parte a acestui tab de aici și pe partea de risc ar trebui să te poziționezi, dar depinde foarte mult și de tine, cât risc vrei să-ți asumi. Dacă nu vrei risc, prima coloană și a doua coloană sunt ce vrei tu. Dacă vrei mai mult risc, undeva de aici de la mijloc 3, 4, 5 sunt lucrurile pe care vrei să le cauți pentru a face o distribuție. Bun, să zicem aici, da, ne întoarcem. Deci ți-ai dat seama cu $1000 că ai vrea, dacă pe acest exemplu 712, să zicem că ești destul de precaut, vrei 712.14 în Bitcoin. Te întorci aici și ai pus data, ai pus moneda și aici ai pus suma, nu? 712, hai să vedem cât era exact, 712.14. Da, bam, punct 14. Ai dat Enter. Și ia uite, direct ți-a apărut aici, ți-a calculat direct. Suma investită 712.14, monede acumulate cât? Aici trebuie să pui tu la cantitate, depinde cât, te uiți cât ai cumpărat. 0,1 BTC, să zicem, e doar un exemplu. După asta ți-l arată aici, bam, 0,1 ți l-a adus la monede acumulate. Ce observi aici? Odată ce ai pus prima cumpărare, suma investită ți-a apărut aici, asta e suma investită totală, asta e suma investită pe fiecare monedă, $712. Vezi aici suma rămasă de investit, 9.288. Deci bugetul este 10.000, dar tu mai ai de investit doar 9.288. De aceea e important să mai adaugi bani aici. De exemplu, dacă pui aici 11.000 acum, te mai găsi tu pe undeva $1.000, să zicem, și pui $11.000. Aici, bam, suma investită acum este 10.000 și ceva, ok? Te-ai prins, înțelegi unde vreau să bat. Bun, să zicem că mai vrei și ETH, că tot aveai ETH acolo, îl pui aici, ETH, și te duci la dată, aceeași dată dai control C, control V, da, direct aici pe această căsuță, moneda de data asta nu mai este Bitcoin, este ETH, suma investită, te duci înapoi în tab și vezi cât a fost. Păi a fost undeva la 287,86. 287.86, parcă nu 200. Bam. Na, și 287.86, perfect, și ți arată aici din nou ETH, bam, a investit 287.86. Monede acumulate, să zicem, nu știu, 0,3 monede, 0,2, ăsta e doar un exemplu. Te uiți tu exact cât ai cumpărat. Și apoi
Hai să tragem formula asta un pic mai jos, o trag eu pentru voi aici. Mam 0,2, da? 0,2 îți arată aici, atât deții. În momentul de față deții 0,1 și 0,2, 0,1 BTC și 0,2 ETH, nu? Bam, data la care ai cumpărat toate cele, ce observi, suma rămasă de investit în momentul de față, ai $9.000, deoarece ai investit 10% din buget as per strategie. Strategia poate să fie, depinde de voi, 5%, poate 3%, poate 20%, depinde mult de strategie și depinde cât de mult poți să adaugi aici, da? Pe fiecare lună, că asta e destul de important. Pleci cu un buget, dar vrei să adaugi în fiecare lună la acest buget, nu trebuie neapărat să cumperi, asta e greșeala pe care mulți o fac. Trebuie neapărat să cumperi. Poți să adaugi la buget și să la aici. În momentul în care ți se scade prețul destul de mult, poți să intri în acel buget. Bun, să zicem că aici mai vrei să mai adaugi moneda preferată EGLD. O cauți aici, în jos, bam, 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 te duci până o găsești, doar top 100 este aici. Dacă aveți monede după top 100, posibil să nu le găsiți și ar trebui să le puneți manual. Dar vedem cum facem, poate le putem pune în viitor pe toate. Da, în jos până găsești EGLD, vezi Stellar Lumen, Cosmos, Flow, Uniswap, VeChain, Hadera, Theta, Elrond. Uite, ai găsit Elrond aici, l-ai pus și îți calculează exact cât ar trebui să pui. Șocant, nu? Are un market cap de 1,773. Dacă vrei doar 3 monede, adică Bitcoin, Ethereum și Elrond, dacă ești destul de, cum să zic eu, cu risc foarte scăzut, trebuie să pui doar $2, 2,24 pe Elrond, ok? Deci doar $2. Dacă ai investi 1000 per market cap în momentul de față, BTC ar trebui să pui 710, Ethereum ar trebui să pui 287 și Elrond ar trebui să pui $2. Doar asta este riscul. Riscul este mare, având în vedere market cap-ul destul de mic, nu? Dar poți să te duci aici. Adică poți să te duci în range-ul ăsta și să zici, ok, suntem totuși altcoin-urile, pare că sunt destul de bătute de sus, deci poți să pui $33. Să zicem că vrei să pui aici, da? 33,5, deci înapoi aici pui EGLD, rapid, frumos, EGLD și suma investită, ți-o calculează, te duci aici pe dată, să zicem tot astăzi, EGLD, bam, întotdeauna trebuie să fie același cu aici, că altfel nu-ți calculează. Și suma, cât am zis, încă o dată aici pe EGLD 33,15, bam, 33,15. Cât ai luat? Nu știu, 0,5, să zicem, exemplu, 0,5, nu știu exact cât. Și aici îți calculă, zice, suma investită, bam, 33,5, moneda acumulată 0,5 și tot așa. Asta e, da? Deci așa poți să-ți împarți într-un mod corect, destul de profesionist, un portofoliu, da? Și o distribuție a unei sume pe un portofoliu într-un mod mai profesionist. Da? Eu folosesc asta de prin 2018 și pentru mine merge extrem de bine, mai ales în bear market-uri. Foarte, foarte interesant, deoarece privirea trebuie să fie acolo. Pentru bear market, deoarece să vă focusați pe BTC, ETH, poate BNB. Să zicem că vrei să pui aici BNB. Cum ar arăta o împărțire cu un BNB aici? Hai să vedem. Mergem, se mai încarcă câteodată. Dacă aveți probleme cu el, cu acest Excel, trebuie să-i dați un pic de răbdare, deoarece are mult de încărcat. Da, se mai schimbă, vezi? Se mai schimbă de aici market cap-ul, se updatează cred că la 10 minute, nici nu mai știu. BNB-ul, da? Îl pui BNB-ul aici, uite, vezi că pe BNB se schimbă treaba. Pui și aici $2 sau dacă te duci în părțile astea de aici, care 153, depinde de market cap. Bun, deci cam așa poți să te gândești, cu cât mai puține și cu cât mai compresate aceste monede, cu atât mai bine. Trebuie să ai Bitcoin și ETH și a zice și BNB acolo în top și restul după. Și atât, bugetul ok aici și cam asta așa poți să-l împarți. Dacă mai cumperi aici BTC, din nou nu mai trebuie să-l pui aici. Odată ce l-ai pus aici o singură dată este suficient. Te duci din nou aici, să zicem că mai vrei să cumperi încă o dată BTC și îl cumperi pe ce dată? Pe Line Control C, Control V, schimbi aici, să zicem că vreau să cumpăr pe 30 câteva zile mai târziu. Cumpăr tot BTC, bam, tot BTC ca monedă. Și aici suma, din nou, fac același exercițiu, cât am de investit, poate mai am $500, poate de asta vreau să pun doar $250 pe BTC. Și ți-l calculează direct aici, ok? Deci ți-l calculează direct aici, nu mai trebuie să faci tu nimic. 0.1 trebuie să pui doar cantitatea și ți-l calculează direct aici. Și momentan, după ce ai cumpărat de 2 ori BTC, vezi aici clar, ai undeva la 962 investiți în BTC. Adică știi exact cât ai investit în BTC și știi exact câte monede ai acumulat în BTC, adică 0,2. Acum, asta e prima parte, destul de simplă pentru toată lumea. Aici știi cât vrei să investești, aici pui cât ai investit, aici ai bugetul, ok, care tot așa oscilează, da, suma investită și cât ai rămas de investit și mai ai aici portfolio overview. Aici este interesant la fel, ai aici un pie chart în care îți găsește distribuirea portofoliului, o poți face și pe CoinStats, o poți face și aici, în momentul de față și ai așa, ai moneda,
Bitcoin, ai cantitatea, te duci aici, o vezi sau o știi tu din portofoliu cantitatea ta de Bitcoin, da? Să zicem că este 0,5. Aici este doar un exemplu cantitatea, o pui manual. Value îți arată cât ai în portofoliu Bitcoin. Da? De aici, Bitcoin, BTC, cantitatea 0,5, în momentul de față la un preț pe care le vezi aici de 29.506. Hai să dăm un zoom ca să se vadă pentru toată lumea mai bine, da? Deci ai moneda Bitcoin, ai cantitatea, o pui manual 0,5, te uiți aici în buget și vezi cât ai acumulat tu, vezi, te uiți aici monede acumulate 0,2, pentru exemplu o să punem un 0,5, ok? Hai să zicem 0,2 ca să fie același lucru, ca să nu aveți dubii, ok? 5912 atât ai în portofoliu Bitcoin în momentul de față la prețul actual de 29.560 care se datează automat, nu trebuie să faci tu nimic, da? Bun, acum, de cât am nevoie, na, de cât Bitcoin am nevoie, asta o lași goală prima dată, cât vreau să fac în USD, asta e destul de important, da? Câți bani vrei să faci tu din Bitcoin? Aici, la modul realist, da? Întotdeauna trebuie să fie modul realist. Să zicem că vrei să faci $500.000 din Bitcoin. $500.000 din Bitcoin. Da, asta este targetul tău, până ajunge la targetul ăla nu vinzi. Bun. La cât vrei să vinzi Bitcoin? Adică care este targetul tău pentru Bitcoin în următorul bull market? Da, având în vedere că s-a dus la 60.000 de data asta, o să zici că un target realist ar fi 200.000, nu? Pui aici, bam, $200.000, da, pentru target și îți arată cam asta. Îți arată așa, în momentul de față ai cantitate 0,2. De cât ai nevoie, ți-a calculat automat, da? După ce ai pus cât vreau în USD și la cât vreau să vând la 200.000, ai nevoie de 2,5 monede Bitcoin pentru a atinge zona asta de la $500.000 când el ajunge la 200.000. Ok? Destul de simplu, facem exercițiul și cu EGLD ca să fie destul de clar. De câte monede mai ai nevoie, aici îți calculează el singur, 2,3 monede. În momentul de față, aici este cheia. Da? Tu la asta trebuie să te uiți. De câte monede ai nevoie? De 2,3 monede ca să ajungi la targetul tău. Da? Pe tine nu te interesează, până când Bitcoin ajunge la 200.000, tu nu vrei să vinzi. Targetul tău pentru a vinde ca dolari este 5, să ai în USD 500.000. Da? Asta înseamnă că mai ai nevoie de 2,3 monede. Da? Atât. Acolo trebuie să stai. Bun, hai să facem același exercițiu cu EGLD. Să zicem că de aici alegem nu Bitcoin, ci alegem EGLD. La fel ne ducem aici și căutăm EGLD ca să înțeleagă toată lumea unde este EGLD. Vă zice să puneți aceste targeturi destul de realiste. Poate 500.000, depinde și cât ai de investit. Poate tu vrei să faci $10.000, poate tu vrei să faci $20.000, poate tu vrei să faci $50.000. Înțelegi? Pentru Bitcoin. Da? Strict pentru Bitcoin. Deoarece poți să mai ai targeturi și dacă le cumulezi pe toate, poți să-ți dea un 500.000 și înseamnă că n-ai putea să ai doar target 500.000 pentru Bitcoin. Hai să vedem un EGLD aici, cum ar putea fi. Elrond. Ok, Elrond. Să zicem că Elrond în momentul de față, cât Elrond ai? Ai 10 bucăți de Elrond. Asta înseamnă că ai $780. Hai să zicem că ai mai mult. Ai 20 de bucăți de Elrond în momentul de față. EGLD. De cât ai nevoie, nu trece aici, deoarece ți se va calcula automat. Cât vrei să faci tu din Elrond? Adică cât, la ce sumă în dolari ai vrea tu să extragi Elrond? Să zicem $100.000, nu? $100.000. Când ai $100.000 în EGLD, bam, ți-ai atins targetul. La cât vrei să vinzi EGLD, în mod realist, ăsta este targetul, ar fi $1.000, nu? Dar pentru fiecare, poate o să fie $5.000 targetul pentru Elrond în următorul bull market. Pui aici să zicem 1.000, na? La prețul actual, bla bla bla, de cât ai nevoie? De 100 de bucăți. Deci ai nevoie de 100 de bucăți ca să faci 100.000 în următorul bull market dacă ajunge la 1.000. Momentan câte ai? Ai 20 de bucăți. De câte mai ai nevoie? Păi ți se calculează singur aici, undeva spre finalul acestui Excel. Aici mai ai nevoie de 80. Ai nevoie de 80 de bucăți. Vezi că s-ar apare dolar aici, dar nu e dolar. O să schimb eu până când îl pun de aici, din partea asta poți să schimbi să fie doar number. Na, sau accounting, punem doar general number ca să nu... Bam, 80, ok? Deci cam așa o să arate la voi. Deci mai ai nevoie de 80 de monede. Bun, începe bear market-ul. Partea frumoasă este că odată ce scad aceste prețuri, poți să cumperi mai multă monedă, nu? Odată ce scade prețul Elrond, este momentan cât la $78. Dacă scade la 30, tu poți să cumperi mai mult și să atingi mai ușor acest target, nu de 80, la fel și Bitcoin. Dacă tu crezi că Bitcoin se va duce la 200.000, tu vrei să scadă până când îți ajunge la targetul ăla la care tu, ok, în momentul
momentul de față mi-am atins targetul de monede pentru Bitcoin, de aici aș vrea să crească. La fel și pentru Elrond. Dacă targetul tău pentru a acumula monede e aici 100, da, 100 de monede ai nevoie ca să ajungi la $100.000, care este targetul tău în cash pentru Elrond. Când vrei să retragi, ai 100.000 în bancă, dar targetul tău, gen ca preț, e 1000, mai ai nevoie de 80 de monede pe care le vezi aici. Până în atingi asta, n-ar trebui să te entuziasmezi, deoarece ca să ți se schimbe viața, să ajungi unde vrei, gen la $500.000 în contul bancar când vinzi Elrond sau la $100.000 în contul bancar când vinzi Elrond, depinde de strategia, sau la 10.000, depinde de strategia voastră și cât vă puteți permite să investiți. Totdeauna trebuie să fiți realiști, nu? Nu poți să investești $100, să te gândești în Elrond sau în Bitcoin și să te gândești, sau să ai buget de $100 și să te gândești că poți să faci 1.000.000. Nu e mai complicat. Dar poți să țintești cât mai sus, da? Dar să fie totuși realist. Bun, cum ar arăta pe ETH? De exemplu, încă o dată, încă o monedă și cu asta terminăm. ETH, da? Am găsit aici ETH-ul, punem în cantitatea, să zicem că de data asta ai 5 monede ETH în portofoliu. Unde este Ethereum momentan ți-a sărit aici pe primul loc, deoarece ți le pune în ordine, vezi, ai aici 9300, deci ai mai mult, ai cel mai mult în portofoliu în momentul de față, deci a sărit pe primul loc. Bun, de cât ai nevoie, îl lași liber, cât vreau să fac în USD. La fel, targetul, să zicem că vrei să faci în USD $200.000. Asta este targetul tău, 200k în contul bancar, în momentul când la cât vrei să vinzi, în momentul în care el ajunge la $10.000. Deci tu ai target pentru el, în următorul bull market, să zicem 10.000, poate să fie mai mult de 10.000, depinde de tine. De cât ai nevoie, unde este, ți l-a calculat aici, de cât ai nevoie. Ai nevoie de 20 de monede, asta ți-a calculat. În momentul când ai 20 de monede și el ajunge la 10.000, cât faci? $200.000. Cât ai în momentul de față? 5 monede. Asta înseamnă că mai ai nevoie de, ți-a calculat exact aici, 15 monede. Simplu, da? Deci aici trebuie să stați mult. Cât ai tu nevoie, cancel, cât ai tu nevoie, câte monede ai nevoie, da? 15. Dacă n-ai atins targetul ăla, nu te entuziasma până când nu atingi targetul respectiv. Dacă n-ai atins 2,3 Bitcoin, dacă n-ai atins 80 de GLD, ca să ți se schimbe viața în momentul când chiar urmează următorul bull market. Partea bună este că posibil să ai destul timp, având în vedere că bear marketul trecut a fost 2 ani, dar trecut ai avut 2 ani în care prețurile au mers mai în jos și mereu puteai să acumulezi, da? Mereu puteai să acumulezi și Bitcoin și ETH la sume destul de mici, dar din nou, aici este baza, bugetul, întotdeauna nu trebuie să rămâi fără, nu trebuie să rămâi niciodată fără acest buget, deoarece este foarte important pentru jocul ăsta pe termen lung. Ok, cred că s-a înțeles, o să fie destul de folositor pentru voi, vedeți și aici clar pie chart-ul ăsta, o să dăm un zoom out ca să vadă toată lumea. Și aici o să vezi care este... nu vă uitați prea mult la chestiile astea de sus, doar la acest pie chart. Vezi aici Bitcoin 35%, Ethereum 56%, Elrond 9%. Cu ce vedem momentan, da? Cu ce ați spus voi aici. Cu această cantitate pe care o aveți în momentul de față, asta, așa este împărțită aici. Desigur, poți să mai ai și Tether, poți să și pui Tether aici, adică ai putea să-l pui. Cred că există și cumulat, adică poți să pui Tether, vezi toate coinurile aici pe care poți să le găsești, dar există și USD Coin, USDC, Binance, cred că există și toate împreună, dar nu mai țin minte cum le găseai. Trebuie să dăm un pic scroll aici în care ți le-a combinat pe toate. Dar mă uit eu imediat, uitați-vă și voi prin lista asta, adică dacă te duci aici la distribuție, te duci înapoi în sus, hai să dăm un zoom out că se mișcă un pic mai greu. Te duci aici și cauți, te uiți, te joci cu asta, e doar top 100 momentan, dacă nu e top 100 trebuie să pui tu manual, adică trebuie să pui market cap-ul manual și moneda manual ca să-ți dea ceva acolo. Azi vedem ce mare pe aici, Chainlink, Stellar, Cosmos, Hadera, Apecoin, Internet, Tezos, Axie, AAV, Frax, True USD, Hobby, Maker, Phantom, Pax, Quant, cam toate aici din top 100. Hai să vedem dacă găsim acel cumulat pe toate stablecoin-urile. Din câte știu era pe aici pe undeva. Gala, Osmosis, Harmony, USD All, de ce ultimul? Da? Îl vedem aici, USD All Stablecoins. Deci dacă vrei să cumulezi toate stablecoin-urile în market cap ca să ai ceva mai aproape de realitate, deoarece dacă pui doar Tether-ul aici, poate să-ți calculeze doar pe market cap-ul Tether-ului, dar tu ai vrea să-ți calculeze pe toate. De exemplu, dacă pui USD All Stablecoins aici,
145 de miliarde este market cap-ul cam tuturor stablecoin-urilor din acest spațiu de cripto. Sunt puse aici toate, da? Se numește USD All Stablecoin și este cam ultimul în drop-down. Adică dacă dai de aici drop-down, e ultimul, da? Ultimul găsești aici. Și cum ar arăta dacă nu pui nici BNB, dacă nu pui nici Elrond, dacă nu pui nici Ethereum? Ar arăta cam așa. De exemplu, dacă ai avea stablecoin-uri și ai vrea să pui din bugetul tău aia 10%, să-i pui în stablecoin-uri sau din toți banii tăi, ai trebui să pui 794, dacă asta este 1000, să zicem că ai 10.000 aici. Hai să schimbăm un pic dinamica, dacă dăm un pic zoom out, vedem aici, punem 10.000. 10.000, astea sunt toți banii tăi, ar trebui să pui în Bitcoin 7.000 și în stablecoin 2051. Nu? Poți să faci și asta dacă vrei, dar nu încurajez prea mult. A zice că e mult mai ușor așa de înțeles cu 1000, gen 10% din portofoliu pe care l-ai aici, dar poți să faci și asta selectând stablecoin-urile. De exemplu, cu 1000 ai putea să pui în stablecoin 205 și în Bitcoin 794. Cam asta, ok? Cam asta. Sper să vă ajute acest Excel. O să-l găsiți în descrierea pe Patreon. Da, uitați-vă jos, e undeva, o să apăsați pe el, îl deschideți și jucați-vă voi cu el. O să aveți Excel-ul instalat, dați-i ceva timp, deoarece este un Excel destul de mare, se încarcă un pic mai greu, dar merge ok. Lăsați-mi și opinia voastră în comentarii. Credeți că v-a ajutat treaba asta? Pe mine m-a ajutat foarte mult, mai ales în bear marketul trecut, deoarece mi-a dus imaginea pe care o aveam numai la bani, mi-a dus-o spre acumularea de monede. Câte monede am eu nevoie pentru a ajunge la acel target, nu? Pe care l-am pentru moneda respectivă. Fie că Elrond se duce la 1000, ăla este targetul, fie că ETH se duce la 10.000 și tot așa. Astea targeturile le puteți pune voi, desigur, sunt speculative acele targeturi, că nu știi exact unde, dar poți să te gândești, ok, dacă de data asta Elrond s-a dus la 500, ar putea să se ducă la 1000, nu? În bull marketul viitor, sau poate tu ai target la 2000. Ok, cam asta e și ai nevoie de mai puține monede. Jucați-vă cu el, vedeți cum este într-un mod mai profesionist făcut această distribuție și va ajuta foarte mult să nu rămâneți fără bani. Ok, Daniel, dați-mi o impresie despre acest video în comentarii și ne auzim. Stay safe!